Călătoria lui Sâmburel. Poveste portugheză. Iliuță mânca un măr cocoțat pe gard. Privea câmpul și era mândru că acolo era și munca lui. Și arăta tare bine. Acum îl aștepta pe tatăl său, pentru că mai aveau puțin de lucru. Au plecat împreună, discutând ca între bărbați. Pe gard a rămas un sâmburel de măr. Cum stătea cocoțat pe gard și privea câmpul, iată că o pasăre care zbura prea jos l-a atins cu aripa și a căzut undeva aproape de gard. Ce ghinion! Nu s-a lovit prea rău, deoarece a căzut pe niște frunze proaspete și tare parfumate. Se pare că aventura lui nu se încheia. Prin gardul de sârmă, un cioculeț portocaliu se repezea să-l culeagă. Se credea pierdut, dar o pală de vânt l-a săltat și l-a purtat ceva mai departe de ciocul amenințător. Fără a bănui nimic, a doua zi, Iliuța a săpat tocmai în acel loc. Cânta și săpa vesel că a făcut o treabă bună. Sâmburel căzu sub o brazdă. Ce întuneric era! S-a speriat la început, dar cum era tare obosit, a adormit. L-au trezit stropii de ploaie, care, pătrunzând în pământ, l-au umezit. Dar era așa răcoare și bine. Iliuță știa de la tatăl său că munca serioasă este răsplătită. Și așa a și fost. Un pomișor robust se ridica încrezător cu coronița lui mică spre soare. Ce surpriză! Iliuță nu știa de unde a apărut pomișorul, dar era foarte mândru de el. Pomișorul s-a dezvoltat frumos, creștea repede și tot mai viguros. N-ar putea nimeni exprima în cuvinte bucuria lui Iliuță când pomișorul lui, acum un pom de toată frumusețea, a dat primele mere frumoase și rumene ca obrăjorii lui. Și ce dulci și gustoase erau!